Pas. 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 Ai prins schimbările, da? Da. Pas. Pas. Am schimbat de direcție acum. Pas. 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 Șezi? Bravo, da. Pas. Șezi? Bravo. Bravo. Pas. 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 Șezi? Bravo, Tița. Bravo. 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 Of, tu smâța, mătii. Ia tu să ieși acum. Pas. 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 Opresc? Pas. Nu, nu, nu. Pas. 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 Lasă. Pas. Bravo, Ada. Pas. Ada. Hai. Șezi? Bravo, Ada. Șezi? Ada? Aici? Bravo, Tița. Bravo. Șezi? Aici? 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 Bravo! Bravo, Ada! O filmezi? Ada, aici? Aici? Șezi? Bravo! Aici? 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 Bravo! Țiau! Șezi? Bravo! Șezi? Bravo! Aici? Hai! Aici? Șezi? Bravo! Mai și pe mine puțin, din când în când, așa, prin plan. Aici? Șezi? Da? Hai, pas! Pas! Șezi? Pas! Hai, pas! Aici!